Asta spune, ne ajută unul cu altul. Zic, iubită domnișoare, unica dumneavoastră care a făcut această ire, ați văzut-o vreodată căzută pe spate sub pat, adormită? Așa căzută cu picioarele în aer undeva? Nu, este stare de drog. N-ați văzut-o, sau cu bunic, un străbunic, un sat întreg a dormit în așa. Nu, păi, nu e câinepă, de ce nu s-au gândit ăștia de sute de mii de ani să ronțăie aia în gura mea? În timp ce fac, ei mai ronțeau mai țideau cu bunica, intra din astea, cum să zic, intra în stare psihedelică. Chestia asta, deci nu v-ați văzut bunica căzut în trans. Nu a luat un LSD, un OPN, nu, interesant. Atunci îi puteți spune psihopatei ărea de la Bruxelles că noi cu cânepa am făcut ei, nu ne-am drogat? Mare atenție. Deci dumneavoastră mi-a spus cartea cu demnitatea, dar nu-i dă să o spun. Așa, e o psihopată, zic, dar de ce o face psihopată? Vă spun eu. Pentru că i-am văzut tanchia aia, CV-ul, din coșicul ăla de sticlă și oțel de la Bruxelles. Din când în când mai vine câte o chestie pentru context alimentar, usturoiul. Usturoiul, vreau să mai consumați usturoiul. Pentru care arsenic și mușici. Toți strămușii nu și-au murit de la usturoi. Sunt cimitirile pline de morți cu usturoi. Ca și lângă Crăciun usturoi. Mort din cauza usturoiului. Mă mir că abuzul de usturoi nu de cretiniți național. Creează așa. Prima grevă din lume s-a făcut au făcut-o sclavii egipteni, ei aveau usturoi la zi și l-au luat usturoiul, care pățea de ciumă, de holeră. Cel mai bun antibiotic. Mă refer la usturoiul mic românesc, ăla nu l-a la formal. Care, cum să zic așa, un cățel de usturoi luat zilnic este cel mai bun vaccin, n-aveți nevoie de nimic. Dar ei știu chestia asta și vor să vândă vaccin. Bun, și atunci tu pui demnitatea românească la spui, măi, mamaie, ce-ai făcut tu acolo? Aici la noi n-am mâncat câine. Există o cazuistică, nu știu, în America de Sud sau la voi unde ați mâncat câine. Aici la noi nu. Și atunci vedem că demnitatea funcționează cu autoritate. Fiecare popor are demnitatea. Cum spunea Immanuel Kant, libertatea unui om are drept limită libertatea civilă. Părintele Stăniloae a spus un lucru și mai greu. A zis, libertatea ta îmi întărește mie libertatea. Și vedem că demnitatea aceasta este o dimensiune care, în clipa în care o pierdem sau renunțăm la ea, renunțăm la libertate, renunțăm la dimensiunea noastră omenească, sau mai bine zis, la infinitul care există în noi. Prin anii 1980 era un film georgian, poate cel mai bun film care am văzut în viața mea. Nu era cu actori, era un câine. Prima imagine era un câine din ăsta caucazian, mare, care alerga pe câmp. Realizorul era inteligent. A filmat mult când alerga câinele. Filmând mult, îți dai seama că el e liber. Ușor, ușor, camera se ridica și vedeai picioarele unui cal și picioarele unui călăreț. Și simțeai că el își urmează stăpânul. Într-un act maxim de fidelitate sumat. Vedeai tot spațiul ăla care mergea lent cu acest câine, care își trăia vocația fidelității vis-a-vis de stăpânul. Stăpânul nu era fost mai mult de genunchi, nu a fost filmat niciodată. Cadrul 2 era copeșitor. Era câinele de o tristețe fantastică, nu știu cum a filmat asta. Și vedeai niște oameni care săpau o groapă și stăpânul lui era în groapă. Îl băgau în mormântat. Cadrul 3 erau niște mâini care au avut un lanț. El niciodată în viața lui nu a vrut să se lanț. El fusese învățat de mic să meargă după stăpânul lui pe stepa aia. Niciodată în viața lui el nu a vrut să se lanț. Cadrul 4 seamănă cu România de astăzi. Erau niște oi adunate în țară. Și se vedeau picioarele unor indivizi și vocea, numai vocea cu strigăte, care tot le împingeau spre o portiță și alea evitau.
Taurului. Era un instinct care făcea să evite portița. Și când au văzut aia că înting oile și că oile nu se duc la portiță, au apelat la o viclenie. Au băgat un țap foarte frumos. Un țap superb. De vită. Și oile se luau după el. Și țapul intra pe ușa aia și oile intrau. Intrau 5-6 oi, se închidea ușa. După 3 minute, țapul ieșea, oile nu mai ieșeau. Aparatul se ridica sus. Și vedeai de pe un deal alăturat cum câinele vedea totul. Câinele ăla vedea tot mecanismul acesta. Și vedea cum în spatele țarului ăia tăiau oile. Țapul era momean. Câinele se zbătea în lanț. Lătra. Nu accepta. Toată treaba în timp se repete neucitor de obsesiv pe mecanismul ispitei și a atracției maselor. Oile se adunau, țapul venea, ca la electorat la noi. Ați înțeles? Ăsta ne izbăvește. Același. Ei în clasa politică nu se mulțesc sexual. Prin principalitate, se divid. Azi sunt exact aceiași. Nici clone, se divid. Monocelulare, poți să discutăm ei probleme de biologie. Uitați-vă la fețele lor. Deci, nu nicio problemă. Deci, apare aceasta. Domnule, și în timp să arată cum ăsta se zbate și rupe zgarda. Rupe zgarda. Primul lucru care îl face este să sară în țap și să-i rupă beregata țapului. Iar filmul se termină așa. Cum ăia blestemau, înjurau și au încărcat armele și trăgeau după el. Și el fugea din nou liber în stepa lui, nu se uita în spate, nu se ferea de cartuși, iar unul îi dă peste armă și apare singurul text, nu mai trage că ne prind. Erau contrabandiști. Și filmul se termină cu acel câine care își asumase și jertfa și viața pentru această libertate. Aia este demnitatea de a fi. Am spus la un moment dat, la un interviu de televiziune, am dat un exemplu cutremurător luat din jurnalistica lui Adolf Șecar. O imensă conștiință românească, mort în exil. Distrus sufletește acest om că poporul român în exil nu se putea coagula în jurul unei forțe învei, distrus de faptul că nu mai exista nicio voce care să poată articula un adevăr despre bestialitatea comunistă care intrase în această țară, exact așa. A dat, după 4 rânduri, o novelă a lui Malaparte, intitulată La Pop, Piele. Care spune că într-un spital, Malaparte povestește, a fost invitat într-un spital, cu linoleu, așa, pe jos, curat și pătucuri mici ca de copii. Imaginea este sinistră, dar este tulburător de adevărat pentru situația pe care o trăim. Unii mentire. Și cu care ne confruntăm zi. Și pe fiecare pătuț era întins un câine, legat cu sârmă, cu fire de sârmă foarte subțire, aproape invizibile, dar cu pieptul desfăcut, în care îi dai inima și plămânul cum palpită. Îi vedeai și creierul. Și ăsta a rămas oripilat. Și a spus ce se întâmplă, și e vivisectiv și avem nevoie de ei, sunt vreo 40. Zice Malaparte, când am intrat, toți câinii s-au întors cu o privire infinit de tristă către noi, dar niciunul n-a lătrat. Și atunci am întrebat, de ce nu lacrime, de ce nu se iau în durești? Am uitat să vă spun, zice. Înainte să-i operăm, înainte să-i tăiem, le operăm curzile vocale. Uitați că în România s-a lucrat foarte mult în a tăia curzile vocale. Și atunci, orice încercare, dacă vă uitați cum durează, eu nici nu știu să deschid la internet. De ani de zile, de când m-am apucat să glăsuiesc că nu mi-au operat curzile vocale, atunci încearcă să compromit. Mai nou sunt spion american, care primește sute de mii de euro de la masoneria internațională prin Casa Regală. Și atunci vă rog din suflet, după ce părăsiți această conferință, să fiu un domn cu 500 de euro, vă dă la fiecare. A zis că la nu se explică faptul. Se spune că dumneavoastră știați și asta există la spațiu. Ăsta se numește agent de izolare. Nu
este, deci, în clipa în care se ridică puțin căpșorul sau se face o vocaliză a demnității, ea ori trebuie glamată, ori trebuie creată o confuzie. În cartea pe care am scris-o, am dat un citat teribil al lui Francis Bacon, care spunea că mai degrabă este adevărul din eroare decât din confuzie. Creează confuzie în jurul unui om și este termin. Haideți să ne apropiem puțin